După cea de-a 5-a etapă din 2025, Oscar Mania prinde rădăcini pentru că Oscar Piastri are deja 3 victorii în 2025 și 2 pole position-uri. Primele 2 din cariera sa. Iar Lando Norris, din păcate, face greșeală după greșeală. A plecat în ultima cursă de pe locul al 10-lea de pe grilă, după ce cu o cursă înainte plecase de pe 6. Cu 3 victorii, Oscar Piastri a trecut la conducerea clasamentului piloților și are numai puțin de 10 puncte avans în fața lui Lando Norris. Max Verstappen a plecat din pole, însă a greșit sau n-a greșit, pentru că a primit o penalizare de 5 secunde, iar ceea ce s-a întâmplat în primul viraj a făcut să curgă foarte multă cerneală. Lando Norris, plecând de pe 10, a ratat imaginea ceea ce se întâmpla la conducerea cursei, dar Max Verstappen a încercat o depășire pe exterior, pe acolo, pe unde el spunea că el nu poate fi depășit. Oscar Piastri a arătat că îi poate face lui Max Verstappen ceea ce Max Verstappen făcea altora în sezoanele anterioare. Oscar Piastri și-a păstrat cumpătul și l-a forțat pe Max Verstappen să scurt-circuiteze virajul al doilea, motiv pentru care Max Verstappen a primit o penalizare de 5 secunde. De ce 5 și nu 10? Pentru că comisarii de cursă au hotărât că, fiind un incident ce s-a întâmplat în primul tur, merită doar 5 secunde. Max Verstappen însă spune că nu le merita nici pe acelea și a fost foarte supărat la finalul cursei. A refuzat să dea interviuri și nu oricum, ci după o discuție cu Mohamed Ben Sulayem, chiar atunci când a ajuns cu mașina în parc fermé. Pe locul al 3-lea a terminat Charles Leclerc, care scoate untul din mașina Ferrari și este singurul care poate să facă acest lucru, pentru că Lewis Hamilton a plecat de pe 7 și a terminat cursa tot pe locul al 7-lea și este deja foarte, foarte dureros să observi sau să asculți interviurile pe care Lewis Hamilton le dă la final de cursă, pentru că nu se înțelege absolut deloc cu mașina și el a spus că va fi la fel de dureros pentru tot restul sezonului. În ce zonă are Lewis Hamilton probleme? Se pare că nu se poate acomoda cu frânele pe care le folosește Ferrari, iar modul în care folosește frânele înainte de virajele foarte rapide îl face să piardă viteză și pe anumite viraje în Ghigea a mers și cu mai mult de 10 km pe oră, mai puțin decât reușea să o facă Charles Leclerc. Charles Leclerc, fericit cu locul al 3-lea, deși își dorește victoria, își dorește să se lupte pentru titlu, însă mașina celor de la Ferrari nu este încă pregătită pentru o astfel de luptă. Se vorbește de îmbunătățiri ce vor veni în Imola, pentru că Miami este o cursă ce are și o cursă de sprint, iar formatul acestui weekend nu oferă suficient de multe antrenamente libere, astfel încât echipele să poată culege date în mod relevant pentru dezvoltările ulterioare. Așadar, Ferrari suferă, Charles Leclerc încearcă să se regăsească și parțial reușește. Cei de la Mercedes au început acest sezon cu o mașină mult mai bună decât anul trecut, cu o fereastră de operare mai largă. Primul pilot, George Russell, a punctat în toate cele 5 curse și în 3 dintre ele a fost pe podium. Ar fi fost și în Jeddah dacă nu era depășit de Charles Leclerc. În timp ce colegul său, Kimi Antonelli, este aproape de fiecare dată în puncte. A reușit până acum să fie în puncte de 4 ori din cele 5 curse și numai o greșeală de strategie în cursa anterioară l-a făcut să rateze punctele. Kimi Antonelli și George Russell sunt piloți buni pe o mașină cu o fereastră de operare largă ce poate face surprize, pentru că dacă ne uităm la calificările din acest sezon, cea mai mare distanță între locul 1 și locul 2, și nu totdeauna am avut numai mașini McLaren pe primele 2 locuri, așadar distanța dintre primele mașini a fost de maxim o zecime. Prin urmare, orice se poate întâmpla. Însă Oscar Piastri pare să aibă deocamdată întâietate. Iar la Red Bull, Max Verstappen face tot ce poate cu această mașină, ce nu este un tractor, așa cum o numesc unii, pentru că, iată, poate să plece din pole position. S-a întâmplat deja în 2 curse, fie că vorbim de Suzuka, fie că vorbim de Arabia Saudită. Însă, în cursă, ritmul de cursă este mai bun al celor de la McLaren. Mai trebuie spus ceva. Până la această cursă din Jeddah, cine a fost în pole position a câștigat cursa. S-a întâmplat de 4 ori, plus o dată în cursa de sprint din China, pe care a câștigat-o Lewis Hamilton. Așadar, pare să fie absolut crucial în sezonul 2025 să încerci să pleci din pole position. Iar calificările reprezintă cuiul lui pe pelea pentru cei de la Ferrari și, într-o oarecare măsură, și pentru cei de la Red Bull. Yuki Tsunoda, colegul lui Max Verstappen, încă nu s-a obișnuit cu mașina, dar punctează, ceea ce nu se întâmpla cu Liam Lawson,
cel pe care l-a înlocuit după doar 2 etape în 2025. Urmează o cursă weekendul viitor. Ce se va întâmpla în Miami? Anul trecut, în Miami, a avut loc schimbarea de performanță a celor de la McLaren. Dacă până în Miami arătau cam cum arată Ferrari în acest sezon, poate un pic mai bine, odată cu acea etapă, atunci când au adus primul set de upgrade-uri pentru mașina McLaren, au câștigat prima cursă, a fost prima victorie a lui Lando Norris din cariera sa, prima victorie pentru McLaren în 2024 și parcă s-a schimbat roata începând cu acea etapă din Miami. De data aceasta, marea majoritate a echipelor, dacă nu toate, spun că nu vor veni cu îmbunătățiri, tocmai datorită acestui weekend cu format de sprint și multe dintre ele vor aduce îmbunătățiri abia în Imola. Însă, cu o etapă în urmă, în Ghigea, în antrenamentele libere, McLaren a testat mai degrabă un extractor nou pe care nu l-au folosit în cursă. Să fie acesta un semn de slăbiciune în armura celor de la McLaren, toate celelalte echipe speră că așa este. De ce? Pentru că în 2024 absolut toate îmbunătățirile sau modificările pe care cei de la McLaren le-au adus mașinii au și funcționat. Vedea pe Antena Play, apoi calificările pentru cursa de sprint. Cursa de sprint și calificările pentru cursa principală se vor vedea atât pe Antena Play cât și pe Antena 3 CNN. În timp ce Marele Premiu va avea loc duminică seara chiar, și se va putea vedea pe Antena Stars. Acum, pentru că vorbim de Formula 1 și pentru că vorbim de importanța pe care Formula 1 o are pentru fanii motorsport, trebuie să vorbim sau să ne uităm și către trecut și să apreciem istoria și legenda. Și pentru că vorbim de legende, vă invit să-l urmărim pe Emerson Fittipaldi într-un interviu exclusiv pentru Antena 1. When was the first time you felt that you will be a world champion? When the dream became something real, something you could touch? I think was when I won the Austria Grand Prix in 72. I was very close to get more points, and then going to Monza to the Italian Grand Prix was my dream since I started as a racing driver. Leaving Brazil, I had no idea that I could be world champion, and was a blessing from God to give me this championship, to give me the talent to give to me and the opportunity in my life. But how did you manage all the problems or the hard moments, because you left McLaren for your own team and that needed some courage because it was a risk, right? Myself and my brother always liked to build the cars in Brazil. We built the karting, Formula V, prototype, and it was a time to have a Brazilian team. And I learned, was difficult 5 years of my life, very difficult, but was a blessing to work with my brother and to have a Brazilian team. I finished 1 second in the Brazilian Grand Prix, was like winning. Which are the differences between Formula One nowadays and the one back then? And I'm not talking only about the technical point, also about the spirit of the competition. It's a huge change. I think on my time, we are very close friendship between the drivers. We have a very high risk of life all the time. When the races start, you are competing very hard against each other. But outside on the paddock, we are very good friends. But thanks God, now race is so much safer than before. Formula One's on a fantastic time now, extremely competitive, and a lot of technology on board. The drivers don't have enough time to enjoy like I had more time to enjoy. On the paddock with my family, with my friends. Now they have engineers meeting, they come out of the car, everybody's on top. They have no time to enjoy Formula One. A certain spirit is lost, right? Something. I think something lost because the demand of the sport. It's still so competitive this year. Do you have a regret that you spent a lot of time away from your family? I think any sport at a high level, I mean here in Madrid, I see all these fantastic champions from many different sports,
I have a lot of respect because I know how much training, how much effort, how much sweating, how much difficulties they went through to arrive where they are, and the family miss. And there was life that I missed. If you could give just one advice to a young pilot, what would that be? Because you can be a mentor to all of them. My father told me it's a very difficult sport. Do with passion, dedication, effort, and then you can succeed. How was Senna? Was he as unique as everybody says? Everybody's talking about the fact that he was unique. He was one of a kind. He was very special, yes. I know he since started racing karting when he was 14. I was testing my own car in Interlagos. He used to come to watch my testing. He was very shy. And I keep saying, Ayrton comes to the box, come to the Formula One. And he was very, very shy. But incredible champion, incredible talent. And we Brazilians are very proud, Brazil, to have Ayrton. Do you think Verstappen is capable to win the 5th title, consecutive title? Verstappen is another amazing driver. He showed yesterday, he's extremely talented to put the Red Bull in pole position. If you look last year, the Brazilian Grand Prix, there was rainy start close to last, and he won. I mean, tough. He's a very special champion. I don't think he can win 5, he can more than 5. As long as he keep driving, he's capable of winning more than 5 championships, for sure. What can you tell me about McLaren these days? I mean, there's Lando versus Oscar. There's quite a fight there, right? I think McLaren is on a very special time. Zach Brown did a fantastic job, but there is a big competition between both drivers. But McLaren allowed them to fight. There is no one better than the other. They fight each other on the track. And I think that's a good policy for Zach Brown. He's doing well. Both drivers have exactly the same equipment, the same preparation, same level of engineering. And now they have to fight against each other on the track. I think it's great for McLaren. Hamilton at Ferrari, was that a good choice for him? A good switch? I think for the racing fans to have Lewis Hamilton Ferrari is fantastic. The drivers want 1 year to drive for Ferrari. And I'm sure Lewis has this dream. Now he's at Ferrari. I live in Italy now, part of my time. Italy is going crazy to have Lewis Hamilton drive Ferrari. I think it's fantastic for Formula One, and it's a big challenge for Lewis to win the Ferrari. Watch Formula One. It's an incredible year. You're going to have a lot of enjoyment and the fun